zice Omida. Târându-și Omida pe lungul trup cu păr, pe craca fără frunze a unui jalnic măr, se pomeni oprită de un fluture nervos. Să nu îndrăznești urâtă să se duci trupul bălos până aici la mine, căci o vei încurca. Mă mir și acum că cerul, în discrepanța sa, vă lasă încă în viață pe tot neamul făbăuc. Cară-te deci de nu vrei impun să te apuc. După o săptămână, Omida deveni un fluture femelă cum rar mai poți găsi. Zburând din floare în floare, se întâlni deodată cu cel ce o jignise, acum mai grizonat. Frumoasa mea, hai spune-mi, te-am întâlnit cumva? Căci ochii-s doi luceferi, parcă-mi spun ceva. Și în față de tine un dor de neînțeles și aș vrea de-ți face cinste să fiu al tău ales. Îți jur că îți va fi bine, căci eu sunt bun, cinstit și permanent în viață iubirii am slujit. Destul, spuse femeia, fiindcă te știu de mult, iar vocea-ți prefăcută nu vreau să mai ascult. Deși spui că o viață iubirii ai slujit, eu m-am convins că nu ești decât un ipocrit. De nu vrei ca în viață să-ți fie rău, ci bine, nu-ți arunca disprețul pe cel ce nu-i ca tine. Deși el îți pare ca prost, urât, mișel, gândește-te că odată ai fost și tu ca el.